Hai, bea, tătucule, bea, Mihail. N-am chef de dacă. Doar un păhărel, doctore. Nu beau în fiecare zi. Apoi e și zăduf. Câți ani să fie de când ne cunoaștem de dacă? Câți? Păi ia să vedem. Trăia încă Vera Petrovna, mama Soniei. Pe vremea ei ai venit la noi 2 ierni în șir. Păi de atunci se cheamă că au trecut cam 11 ani. Ba poate și mai mult. M-am schimbat mult de atunci? Mult, erai tânăr, frumos. Acum ai îmbătrânit. Da. Și parcă și frumusețea ți-e altfel. Da. În 10 ani am ajuns să fiu alt om. Am lucrat prea mult, de dacă. De dimineață până seara în picioare, să nu știi ce-i odihna. Iar noaptea când te vări în așternut, ți-e tot frică să nu te cheme cumva la vreun bolnav. De când ne-am cunoscut n-am avut nicio zi liberă, cum să nu îmbătrânești. Și viața e plicticoasă de dacă. În jurul tău numai oameni scrântiți. Peste tot oameni scrântiți. Și dacă trăiești cu ei 2-3 ani, încetul cu încetul, fără să-ți dai seama, ajungi să te scrântești și tu. Da. Asta e soarta. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Ai dormit bine, Vania? Foarte bine. De când trăiește aici profesorul cu nevastă sa, viața mi s-a dat peste cap. Nu dorm la vreme. La masă mănânc fel de sosuri picante, beau vin. Nu, astea nu sunt sănătoase. Înainte nu aveam nicio clipă de regaz. Lucram împreună cu Sonia. Cu cât spor, nici nu mai e nevoie să vă spun. Acum muncește numai Sonia. Eu dorm, mănânc, beau. Nu-i bine. Și ce mai rânduială la noi. Profesorul se scoală la amiază, iar samovarul fierbe și l-așteaptă toată dimineața. Până să vină ei, ne așezam la masă la 1, ca toți oamenii. Dar de când sunt ei aici, mâncăm la 7 seara. Noaptea profesorul citește și scrie. Iar la 2, deodată soneria. Ce s-a întâmplat, măiculiță? Vrea ceai. Ce? Da. Du-te și trezește toată lumea pentru el și pune-i samovarul. Ce mai rânduială. Și mult o să mai stea pe aici? 100 de ani. Profesorul s-a hotărât să se stabilească aici. Da. Uite, și acum, de 2 ceasuri stă samovarul pe masă și ei s-au dus la plimbare. Ia că vin. Da. Nu te prăpădi cu firea de la. Foarte frumos, priveliștile sunt minunate. Într-adevăr, deosebită excelență. Dacă mâine mergem la ocolul silvic, vii cu noi? Poftiți, vă rog, la ceai, dacă vreți, poftiți. Nu, fiți buni, dragii mei, și trimiteți-mi ceaiul în biroul meu. Mai am încă de lucru astăzi. Mai am de lucru. Că o să-ți placă la ocolul silvic. Stai, tată, că vin și eu. Dar tatele Chen rămâi aici? Da, rămân să beau un ceai cu Vania. E cald, e zăduf. Marele nostru învățat cară cu el paltonul, galoșii, mănușile și umbrela. Se îngrijește. Și ea ce frumoasă e, ce frumoasă. În viața mea n-am văzut o femeie mai frumoasă. Da, eu fie că m-aș plimba pe câmp sau într-o grădină la umbră, fie că aș privi masa asta, simt întotdeauna o fericire nespusă. Așa. Vremea e minunată, păsărelele cânt, trăim în pace și bună înțelegere. Ce ne mai trebuie? Da. Îți mulțumesc din toată inima. Ok. Minunată femeie. Vania, ia povestește-ne tu ceva. Deci, ce să-ți povestesc? N-ai nimic nou? Nimic, toate-s vechi. Eu sunt același ca pe vremuri. Ba poate și mai rău, fiindcă m-am lăsat, m-am dat lenii. Nu mai fac nimic. Bombănesc toată ziua ca moșnegii.
Mama, bătrâna mea gaiță, tot mai ciripește despre emanciparea femeii, cu un ochi se uită în fundul gropii și cu celălalt caută în cărțile ei savante semne ale unei vieți noi. Și profesorul? Profesorul, ca și mai înainte, stă în cabinetul lui și scrie de dimineață până noaptea târziu. Biata hârtie. Mai bine și-ar scrie biografia. Mă înțelegi? Un profesor ieșit la pensie, un hodorog, o caricatură de savant bătrân, podagră, reumatism, migrene, iar de gelozii și invidii i s-a umflat și ficatul. Wow. Și dihania asta trăiește pe moșia primei sale soții. Și nu de plăcere, no, ci pentru că buzunarul nu-i îngăduie să trăiască la oraș. Da, da. Se plânge mereu de nenorocirile lui, deși în realitate e nespus de fericit. De 25 de ani bătuți pe muche, omul acesta ține prelegeri și scrie despre artă fără să înțeleagă o iotă. De 25 de ani rumegă părerile altora despre realism, naturalism și alte bazaconii. De 25 de ani ține prelegeri și scrie despre ceea ce oameni inteligenți știu de mult, iar pe proști nu interesează. Adică de 25 de ani bate apa în pio. Și în același timp ce îngânfare, ce ifose, ce. A ieșit la pensie și nu-l cunoaște nimeni. E absolut necunoscut. Va să zic că 25 de ani a ocupat locul altuia. Uite-te la el cum calcă. Uite-l, parcă e un semizeu. Vania. Pare să că îl invidiez, nu? Da, află că îl invidiez. Și ce trecere are la femei. Așa. Niciun Don Juan n-a cunoscut un succes ca al lui. Nevasta lui, cea de-întâi, sora mea, era o ființă încântătoare, blajină, curată ca cerul ăsta albastru, nobilă, generoasă. A avut mai mulți adoratori decât a avut el discipoli, dar îl iubea cum numai îngerii curați pot iubi alte ființe tot atât de curate ca și ei. Mama mea, soacra lui, până și azi la 2 ore și e cuprinsă în fața lui de un fel de teamă sacră, iar a doua lui soție, Helen, o femeie frumoasă și deșteaptă. Ai văzut Totinel? S-a căsătorit cu el, om bătrân, și-a jertfit tinerețea, frumusețea, libertatea și strălucirea ei. Mă întreb de ce? Pentru ce? Și este credincioasă profesorului? Da, din păcate, da. De ce din păcate? Pentru că fidelitatea asta e falsă de la început până la sfârșit. Vania, nu-mi place când te aud vorbind așa, să spun drept. Și femeia care își înșală soțul, ca și bărbatul care își înșală soția, sunt în stare să-și trădeze și țara. Țineți gura, ciupitule, țineți gura că ești... Lasă-mă să vorbesc, Vania, te rog. Soția mea a fugit de la mine cu iubitul ei chiar a doua zi după nuntă, din cauza înfățișării mele nu prea atrăgătoare. Dar eu după asta nu m-am abătut de la datorie. O iubesc și acum și sunt credincios. O ajut cu ce pot și am dat toată averea mea pentru întreținerea copiilor pe care i-a avut cu bărbatul pe care l-a iubit. Foarte bine. Am pierdut fericirea, dar mi-am păstrat mândria. Și ea, tinerețea i s-a dus, frumusețea sub puterea legilor firii s-a ofilit, omul pe care îl iubea a murit. Ce a rămas? Hai, drag Helen, hai. Hai, Maria Vasilievna, hai, toamnă să nu bem ceaiul. Elena Andreevna, am venit să-l văd pe soțul dumneavoastră. Mi-a scris că e bolnav, că are reumatism și nu mai știu ce. Dar se pare că e sănătos tun. Aseară nu i-a fost bine. Se plângea de dureri de picioare, dar astăzi eu trecut, doctore. Eu însă eram să-mi rup gâtul întinzând-o 30 de verste. Nu face nimic, nu-i pentru prima dată. Dar de vreme ce tot sunt aici, am să rămân până mâine și am să-mi scot din pagubă cu somnul. Cel puțin am să dorm quantum satis. Foarte bine. Rămâi atât de rar să dormi la noi. Sunt sigură că nici n-ai mâncat. E adevărat, n-am mâncat, Sonia. Tocmai bine. Vei mânca la noi. Mulțumesc. Acum luăm prânzul la ora 7. Dar ceaiul ăsta e rece. Da, samovarul s-a răcit aproape de tot. Nu face nimic, Ivan. Se vom bea și rece. Mă iertați, nu Ivan Ivanici și Ilia Ilici.
Ilia Ilici, Teleghin. Ilia Ilici. Sau cum îmi spun unii din pricina feței mele ciupite de vărsat, ciupitul. Am botezat-o pe Sonia și excelența sa, soțul dumneavoastră, mă cunoaște foarte bine. Acum locuiesc pe proprietatea dumneavoastră și dacă ați binevoi să observați, iau în fiecare zi masa la dumneavoastră. Ilia Ilici e ajutorul nostru, mâna noastră dreaptă. Nașule, să-ți mai pun o ceașcă, nașule? Nu, Ce e, bunicuță? Am uitat să-i spun ceva lui Alexandru. Mi-am pierdut memoria. Azi am primit de la Pavel Alexeevici de la Harkov o nouă broșură de-a lui. Ce e interesantă? E interesant, dar oarecum ciudată. Ce? Tăgăduiește tot ce a apărut cu 7 ani în urmă. E bine, e înfiorător. Nu e nimic înfiorător, mama, bea-ți ceaiul. Bine, dar vreau să vorbesc. De 50 de ani nu facem altceva decât să vorbim și iar să vorbim și să citim broșură și ar fi timpul să încetăm. Eu nu știu de ce nu-ți place când vorbesc eu. Iartă-mă, dar în ultimul an te-ai schimbat atât încât nu te mai recunosc. Erai un om cu convingeri precise, o personalitate luminoasă. Da, și eram o personalitate luminoasă. Am fost o personalitate luminoasă. Altă glumă mai usturătoare nici că mi s-ar fi putut spune. Am 47 de ani. Până acum un an m-am străduit ca și voi să nu-mi dau seama de viața adevărată și credeam că fac bine. Acum însă nu dorm nopți de-a rândul, de ciudă și de mânie, gândind ce prostește mi-am pierdut timpul când aș fi putut avea tot ce nu mă îngăduie acum bătrânețe să am. Unchiule Vania, e plictisitor. S-ar spune, fiule, că vrei să dai vina pe convingerile tale de odinioară. Dar nu sunt ele de vină, ci tu. Ar fi trebuit fapte. Fapte! Fapte, păi sigur, fapte! Nu toată lumea e în stare să fie un perpetuum mobile mâzgălitor de hârtie ca her profesor al dumitale. Dar ce vrei să spui cu asta? Unchiule Vania, vă rog mult. Tac, vă rog să mă iertați. Tac și îmi cer iertare. Ce vreme frumoasă e azi. Nu e cald deloc. E o vreme tocmai bună să te spânzuri. Domnul doctor e aici. Da. Vă rog, Mihail Povici, au venit după dumneavoastră. De unde? De la fabrică. Mulțumesc, foarte mulțumesc. Vă aștept afară. Ce să-i faci? Trebuie să mă duc. Ce păcat. Adevărat, e foarte neplăcut. De la fabrică întoarce-te să iei masa cu noi. No, o să fie prea târziu. Nu, ce să-i faci? Așadar, doamnelor, domnilor, am onoarea. Elena Andreevna, dacă o să vă abateți vreodată pe la mine, uite, împreună cu Sonia, o să mă bucur din toată inima. Am o moșioară, nu prea mare, cu totul vreo 30 de deseatine, dar dacă vă interesează, am o livadă model și o pepinieră cum nu găsești la 1000 de verste împrejur. Alături de mine e și ocolul silvic. Da, mi s-a spus că vă plac pădurile. Da, îmi plac. E sigur că asta poate să fie de mare folos. Dar nu vă îndepărtează oare de la adevărata dumneavoastră menire? Sunteți medic. Nimeni nu știe care e adevărata noastră menire. Doctore, sunteți încă tânăr. După înfățișare să tot aveți 36-37 de ani. De aceea cred că nu e chiar atât de interesantă pe cât spuneți îndeletnicirea asta. Pădure și iar pădure. Trebuie să fie monoton. Nu e cât se poate de interesant. Așa este. Mihail Vovici sădește în fiecare an o pădure nouă. Și-a primit chiar o medalie de bronz și o diplomă. Se trudește să nu fie distruse pădurile bătrâne. Când îl auzi vorbind, trebuie să fii de părerea lui. Sonia. Spune că pădurile sunt podoaba pământului, că îl învață pe om să înțeleagă frumosul și dă o mare bucurie sufletească. Pădurile îndulcesc clima aspră și în țările unde clima e mai blândă, omul își cheltuiește mai puțin puterile în luptă cu natura, nu? De aceea și omul acolo e mai cumpătat și mai blând. Da, mai blând. Oamenii de acolo sunt frumoși, sunt zvelți, sensibili. Acolo înfloresc științele și artele. Filozofia lor nu e întunecată, iar purtarea lor față de femei e plină de eleganță și noblețe. Bravo, bravo. Toate astea sunt foarte frumoase, dar nu sunt deloc convingătoare. Așa că, doctore, dă-mi voie, prietene, să fac focul în sobă tot cu lemne
și să-mi clădesc hambarele tot din lemn. Da, ai putea să faci foc în sobe cu turbă și să-ți clădești hambare din piatră, nu? Hai să zic că se taie pădurile pentru nevoi, dar de ce le distrugi? Pierd miliarde de copaci, se nimicesc adăposturile animalelor și păsărilor, răurile scad și până la urmă seacă. Priveliști minunate dispar pentru totdeauna. Și toate astea pentru că omul leneș n-are atâta minte să se aplece și să ridice de pe jos cu ce să se încălzească. Nu-i așa, Elena Andreevna? Trebuie să fii barbar, fără un pic de judecată, ca să arzi în soba această frumusețe, să distrugi ceea ce nu ești în stare să faci. Omul e înzestrat cu inteligență și forță creatoare ca să sporească tot ce este dat. Dar până acum el n-a creat. Nu, n-a creat, ci a distrus. Pădurile se împuținează mereu, râurile seacă, vânatul se rărește, clima s-a năsprit și pe zi ce trece pământul devine tot mai sărac și mai urât. Vania, tu mă privești cu ironie și tot ce spun ți se pare lipsit de seriozitate, nu? Se poate să fie într-adevăr o ciudățenie a mea. Totuși când trec pe lângă pădurile țăranilor pe care le-am scăpat de la tăiere sau când aud freamătul răstărișului sădit cu mâinile mele, simt că și clipa e oarecum în stăpânirea mea. Și dacă peste 1000 de ani omul va fi fericit, cât de cât, asta o să fie puțin și meritul meu. Când sădesc un mesteacăn și îl văd apoi cum înverzește și se leagănă în vânt, mi se umple sufletul de mândrie. Da, totuși e timpul să plec. Toate astea la urma urmei sunt poate o ciudățenie de-a mea. Am onoarea să vă salut. Și când mai vii pe la noi? Nu știu. Iar o să treacă o lună. Hai, mama, să-l conducem. Vania, iar te-ai putut acum, nu se poate mai urât. Era neapărată nevoie să o supe pe Maria Vasilievna vorbind de perpetuum mobile. Și azi dimineața la micul dejun, iar te-ai certat cu Alexandru. Ce lucruri meschine. Dacă îl urăsc. Pe Alexandru n-ai de ce să-l urăști. E și el ca toți ceilalți. Nu e mai rău decât dumneata. Dacă ai putea să-ți vezi fața și mișcările, ce lene ție să trăiești. Mi-e lene și mi-e silă. Toți îl vorbesc de rău pe soțul meu și toți mă privesc cu milă. Nenorocită de ea, are un bărbat bătrân. Ce bine înțeleg compătimirea asta. Da, tocmai cum a spus Astrov adineauri. Cu toții distrugeți pădurea fără să vă gândiți și în curând nu va mai rămâne nimic pe pământ. Și tot fără să vă gândiți, îl distrugeți și pe om și în curând, mulțumită vouă, nu va mai rămâne pe pământ. De ce nu sunteți în stare să vă uitați cu indiferență la o femeie care nu e a voastră? Pentru că doctorul ăsta are dreptate. În voi toți stă demonul distrugerii. Nu vă e milă nici de păduri, nici de păsări, nici de femei. Nu vă e milă de nimic. Nu-mi place filozofia asta. Doctorul ăsta are o față obosită, nervoasă. Interesantă figură. Da, fără îndoială că Sonia îi place. E îndrăgostită de el. Și mă înțeleg. De când sunt aici, a venit de 3 ori. Dar eu sunt timidă și n-am stat niciodată de vorbă cu el cum ar fi trebuit și nici n-am fost prea drăguță cu el. O fi crezând poate că sunt rea. Vania, cred că noi suntem atât de buni prieteni, fiindcă amândoi suntem plictisiți și plicticoși. Da, plicticoși. Nu mă privi așa, că nu-mi place. Cum te-aș putea privi altfel dacă te iubesc? Ești fericirea mea, viața mea, tinerețea mea. Știu că n-am cum să fiu iubit, sorții mei sunt egal cu 0, dar eu nu vreau nimic. Lasă-mă să te privesc, să-ți ascult glasul. Te rog, lasă-mă. Poate să te audă cineva. Dă-mi voie numai să-ți vorbesc de dragostea mea, nu mă goni. Doar atât. Pentru mine va fi o fericire nespusă. Ce chin.
Asta e a treia noapte de când nu dorm. Parcă e un blestem pe casa asta. Mama dumitale, în afară de broșurile ei și de profesor, ne urăște pe toți. Profesorul e irascibil, în mine nu se încrede, ea de dumneata se teme. Sonia se supără pe tatăl ei, se supără pe mine și nu vorbește de 2 săptămâni. Dumneata nu pot să-l superi pe soțul meu și o disprețuiești pe față pe mama dumitale. Eu sunt enervată și mi-a venit astăzi de vreo 20 de ori să plâng. Parcă un blestem pe casa asta. Hai să lăsăm filozofie. Vania, dumneata ești un om cult și inteligent și ar trebui să înțelegi că lumea se prăpădește nu din cauza tâlharilor, nici din cauza incendiilor, ci din pricina urii ascunse dintre oameni, din pricina tuturor acestor ciondeneli mărunte. Rostul dumitale ar fi nu să bombănești, să-i împaci pe toți. Mai întâi împacă-mă cu mine însumi. Scumpa mea, lasă-mă să-ți sărut mâna. Te rog, lasă-mă. Ploaia o să treacă îndată și natura toată o să se învioreze și o să respire în voie. Numai pe mine nimic nu o să mai mă învioreze. Zi și noapte mă urmărește că o să fie gândul că viața mea e pierdută pentru totdeauna. Trecut nu am, l-am mirosit prostește pe fleacuri, iar prezentul e groasnic și stupid. Astea-s viața și dragostea mea. Unde să le pun? Ce să fac cu ele? Sentimentele mele se prăpădesc fără folos ca o rază de soare care bate într-o groapă. Și mă duc și eu. Nu vorbești de dragostea dumitale. Mintea mi se întunecă și nu știu ce să-ți răspund. Iartă-mă, dar nu pot să-ți spun nimic. Noapte bună, Vania. Helen, știi, Helen, dacă ai ști cât sufăr, dacă ai ști cât sufăr la gândul că în aceeași casă alături de mine se irosește o altă viață a dumitale, ce mai aștepți? Ce blestemată filozofie te ține. Dar înțelegi odată, înțelegi. Vania, ești beat. Și ce? Se poate, se prea poate. Unde-i doctorul? Dincolo, la mine doarme. Și azi ai băut. De ce? Când bei mai seamănă puțină viață. Lasă-mă să beau. Înainte nu bei niciodată. Nu vorbeai atât de mult. Scumpă, minunată mea, Helen, dragă mea. Lasă-mă, la urma urmei dezgustă. Helen. S-a dus. Acum 10 ani, pe când mai trăia sora mea, am întâlnit-o la dânsa. Pe atunci Helena avea 17 ani, iar eu 37. De ce nu m-am îndrăgostit atunci de ea și n-am cerut-o în căsătorie? Ar fi fost atât de ușor. Acum ar fi fost soția mea. N-ar fi trezit pe amândoi furtuna. Ea s-ar fi speriat de tunet, iar eu luând-o în brațe și șoptit: nu-ți fie teamă, sunt aici. Oh, ce gânduri minunate! Ce bine ar fi fost! De ce sunt bătrân? De ce nu mă înțelegi? Cum m-am înșelat, l-am adorat pe profesorul ăsta, pe înțepenitul ăsta de podagră. Am lucrat pentru el ca un animal. Sonia și cu mine am stors cât am putut din moșia asta ca niște culaci. Am făcut negoți cu unt, cu de lemn, cu mazăre, cu brânză. Ne-am luat de la gură ca să strângem bani cu bani și să trimitem mii de rubli profesorului. Eram mândri de el, de știința lui. Trăiam și respiram numai prin el. Tot ce scria și spunea mi se părea genial. Și acum a ieșit la pensie.
Acum se vede răbojul vieții lui. Nu va rămâne după el nici o pagină de muncă vrednică. E absolut necunoscut, e un nimic, un balon de săpun. M-am înșelat. Văd bine, m-am înșelat prostește. M-a trezit furtuna. Ce mai plăicică. Cât o fi ceasul? Dracu, știi? Parcă am auzit glasul Elenei Andreevna. Adineaule, a fost aici. Strajnică femeie. Profesorul a umplut toate orașele cu podagrea lui. E bolnav cu adevărat sau se preface? Ba, e bolnav. De ce? De ce ești astăzi atât de trist? Ți-e milă de profesor? Lasă-mă în pace. Sau poate că ești îndrăgostit de nevasta lui? E prietena mea. Atât de repede? Ce vrea să zic acest atât de repede? O femeie nu poate fi prietenă cu un bărbat decât numai în ordinea următoare. Mai întâi camaradă, apoi iubită și abia la urmă prietenă. Trivială filozofie. Ce ai spus? Da, trebuie să mărturisesc. Încep să mă ticăloșesc. Mă simt tare nerușinat și sunt cinic. Nu mai credeți pe mine că sunt un trăznit, ci sunt convins că aduc omenirii un folos uriaș. În clipele astea am un sistem filozofic al meu propriu și voi toți, fraților, împăreți niște gângănii, niște microbi. Ia cântă, ciubitule. Da, din toată inima pentru tine, drăguțule. Dar înțelege odată că domn toți ai casă. Cântă-ți spun. Ar trebui să bem ceva. Hai dincolo. Hai, ciubitule. Da, mi se pare că ne-a mai rămas puțin coniac. Iar când s-o face zi, o să o ștergem la mine acasă. Ne-am înțeles? Da, drăguțule. Am un infirmier care nu spune niciodată ne-am înțeles, ci m-am înțeles, un pungaș fără pereche. Atunci m-am înțeles? Hai, ciubitule. Unchiul, aici ești. Iartă-mă, Sonia, că sunt fără cravată. Hai, ciubitule. Să mergem, drăguțule. Unchiule Vania, iar te-ai îmbătat cu doctorul. La vârsta ta nu-ți de bine. Vârsta n-are ce căuta aici. Dacă n-ai o viață adevărată, trăiești cu nălucile. Tot e mai bine decât cu nimic. Tot fânul nostru a fost cosit, plouă în fiecare zi, totul putrezește, dar tu te ții de năluci. Te-ai lăsat cu totul de gospodărie. Muncesc singură, unchiule. E peste puterile mele. Unchiule, ai lacrimi în ochi. Dar de unde lacrimi? Nimic. Fleacuri. Te-ai uitat adineaură la mine cum se uita reposată maică ta. Scumpa mea. Sora mea dragă. De ce nu mai e printre noi? Dacă ar ști ea. Dacă ar ști. Ce anume să știe, unchiule? E greu. Nu știu cum. Mi-e greu. Nimic. Lasă-mă. Altă dată. Mă duc. Mihai Lvovici. Da? Dormi? O clipă, te rog. Nu mai decât. Ce dorești, mă rog? Mihai Lvovici, te implor, nu mai pune și pe unchiul să bea. Îi face rău. Bine. Nu o să mai bem. Plec numai decât la mine acasă. Da, zis și făcut. Până în Hamcai se crapă de ziua. Dar plouă. Așteaptă până dimineața. Nu, furtuna ne ocolește. O să ne ajungă doar câțiva stropi. Așa, plec.
Și te rog să nu mă mai chem la tatăl dumitale. Eu îi spun că e podagră și el că e reumatism. Eu îl rog să stea culcat și el șade în fotoliu. Iar azi nici n-a vrut să vorbească cu mine. E un răsfățat. Vrei să mănânci ceva? Da, bucuros. Îmi place să mănânc noaptea. Mi se pare că mai e ceva în bufet. Se spune că în viața lui a avut mare succes la femei și că femeile l-au răsfățat. Uite brânză. Da. N-am mâncat nimic astăzi. Caracterul tatălui dumitale nu e ușor de suportat. Se poate să bea un pahar? Sonia, te rog. Alfovici. Nu e nimeni aici și pot să vorbesc pe față. Cred că n-aș putea trăi nici măcar o lună la dumneavoastră. M-aș fi năbușit. Tatăl dumitale care s-a înfundat cu totul în podagra și în cărțile lui, în Chiuvania, cu melancolia lui, bunica dumitale și, în sfârșit, mama dumitale vitregă. Ce-i cu mama mea vitregă? La om totul trebuie să fie frumos. Și fața, și îmbrăcămintea, și sufletul, și gândurile. E frumoasă, fără îndoială, dar te uiți la ea, mănâncă, doarme, se plimbă, ne vrăjește pe toți cu frumusețea ei și asta e tot. Nu cunoaște niciun fel de îndatoriri. Alții trebuie să lucreze pentru ea. E așa? Sau nu e așa? Dar viața în trândăvie nu poate să rămână curată. Poate că o judec prea aspru. Nici eu nu sunt mulțumit de viață ca și unchiul Vane al dumitale. De aceea și suntem așa de acri amândoi. Dumneata nu ești mulțumit de viață? Nu, viața în sine îmi place. Viața asta noastră de la țară nu pot să o suferi și o disprețuiesc din adâncul sufletului. Eu, întrucât privește viața mea proprie, zău că nu are nimic frumos în ea. Știi, Sonia, când umbli noaptea printr-o pădure și vezi o lumină licărind în depărtare, nu mai știi nici de oboseală, nici de întuneric, nici de crengile țepoase care îți biciuiesc fața. Știi bine că eu muncesc ca nimeni altul în județ. Soarta mă biciuiește fără răgaz. Sufăr uneori peste puteri și nu văd nicăieri nicio lumină înaintea mea. Pentru mine nu mai aștept nimic. De mult nu mai iubesc pe nimeni. Pe nimeni? Da, pe nimeni. Simt o oarecare duioșie, ca un fel de obișnuință pentru bătrâna dumitale de dacă. Toți bunii noștri prieteni au gânduri mărunte, sentimente mărunte și nu văd mai departe de lungul nasului. Sunt proști, Sonia, proști. Iar cei mai deștepți și mai răsăriți sunt niște isterici, roși de autoanaliză și stăpâniți de reflexe. Eu iubesc pădurea, Sonia, pădurea. Nu mai există raporturi directe, curate, libere față de natură și de om. Nu, te rog, te implor, nu mai bea. De ce? Nu-ți șade bine deloc. Dumneata ești un om deosebit. Ai un glas cald. Ești cel mai minunat dintre toți oamenii pe care îi cunosc. De ce vrei să semeni cu oamenii de rând care beau și joacă cărți? Să nu mai faci asta, te implor. Dumneata spui întotdeauna că oamenii nu creează, ci distrug. Acum, de ce te distrugi pe dumneata însuți? Nu trebuie, te rog, te implor. Te implor. Gata. Nu o să mai beau. Dă-mi cuvântul. Pe cuvântul meu de onoare. Mulțumesc. Gata, m-am trezit. Vezi? Sunt treaz de binele. Și așa voi rămâne până la sfârșitul zilelor mele. Așadar să urmăm. Spuneam că mi-a trecut timpul și că pentru mine acum e prea târziu. Am îmbătrânit, Sonia. Am muncit prea mult. M-am blazat. Sentimentele mi s-au tocit și cred că nu m-aș mai putea lega de nimeni. Nu iubesc pe nimeni și nici nu voi mai iubi. Numai frumusețea mă mai atrage. Nu sunt nepăsător față de ea. Uite, cred că dacă Elena Andreevna ar vrea,
ar putea să-mi sucească capul într-o singură zi. Vezi, asta nu mai e dragoste, nu mai e afecțiune. Spune-mi, Mihail Lvovici, dacă aș avea o prietenă sau o soră mai mică și dacă ai afla că ea, să zicem, te iubește, ce ai face? Nu știu. Probabil că nimic. I-aș da să înțeleagă că nu pot iubi. Și nici nu-mi stă gândul la asta acum. Da, cum e timpul să plec. La revedere, dragă mea. Altfel nu mai isprăvim până în zori. Dacă îmi dai voie, am să trec prin salon. Mă tem să nu mă oprească unchiul dumitare. Nu mi-a spus nimic. Sufletul și inima lui îmi sunt încă ascunse. Dar de ce mă simt atât de fericită? I-am spus: ești un om deosebit, nobil și ai un glas cald. O să fi fost oare nepotrivit? Nu, glasul lui vibrează, te mângâie. Uite, parcă-l mai aud încă răsunând aici. Când i-am vorbit însă de o soră mai mică, n-a înțeles. Nu, ce cumplit e să știi că nu ești frumoasă. Și eu știu. Duminica trecută, când am ieșit pe uliță, am auzit cum se vorbea despre mine și o femeie a spus: e bună săraca, dar păcat că e așa de urâtă. Ce aer curat! Unde e doctorul? A plecat. Sonia? Da? Până când ai să mai fi supărată pe mine? Doar nu ne-am făcut niciun rău una alteia. De ce să ne dușmănim? N-are rost. Și eu aveam același gând. Destul cu atâta supărare. Bine că s-ai isprăvit. Tata s-a culcat? Nu. E în salon. Ce e aici? A mâncat cineva? A mâncat doctorul. Uite și vin. Hai să bem bruderschaft. Haide. Da, din același pahar. Da. Mai bine așa. Va să zic că de acum încolo ne spunem tu. Da. De mult voiam să ne împăcăm, dar nu știu de ce nu îndrăzneam. Nu, Sonica, de ce plângi? Nu știu ce am. Mi-a venit așa dintr-o dată. Hai, fii cu mine. De ce proastă sunt. Uite că acum plâng și eu. Tu ești supărată pe mine, fiindcă bănui că m-am măritat cu tatăl tău din interes, nu? Sonia, dacă crezi în jurăminte, uite, mă jur, m-am căsătorit cu el din dragoste. Îmi plăcea, fiindcă era un om învățat, celebru, dar iubirea asta n-a fost adevărată. Era ceva artificial. Dar atunci mi se părea că e adevărat. Nu e vina mea. Iar tu, iar de la căsătoria noastră, n-ai încetat să mă chinui cu privirile tale bănuitoare. E lasă acum, că doar ne-am împăcat. Să uităm. Nu trebuie să mă mai privești așa. Nu cea de bine, Sonia. Trebuie să ai încredere în toată lumea. Altfel nu se poate trăi. Spune-mi sincer. Da. Ca unei prietene. Da. Ești fericită? Nu. Știam. Și încă o întrebare. Da. Dar spune-mi cinstit. Ai vrea să ai un soț tânăr? Ce copilă ești.
Nici vorbă că aș vrea. Hai, mai întreabă-mă ceva. Îți place doctorul? Da, mult. Îți pare o caragioasă, nu-i așa? Uite, a plecat acum câteva clipe, dar parcă-i mai aud glasul și pașii. Îi văd chipul în fereastra asta întunecată. Lasă-mă să-ți spun totul. Nu pot vorbi aici. Mi-e rușine. Mai bine să mergem în odaia mea, să stăm acolo de vorbă. Spune-mi drept, îți pare o caragioasă, nu-i așa? Hai, spune-mi ceva despre el. Ce anume? E deștept, se pricepe la toate, știe tot, vindecă oameni și sădește păduri. Nu e vorba nici de medicină, nici de păduri. Înțelege, draga mea, are talent. Știi tu ce e talentul? E curaj, minte liberă, elan. Sădești un copac și te gândești ce o să fie peste 1000 de ani. Întrezărește pe acum fericirea omenirii. Dar astfel de oameni sunt rari. Ei trebuie iubiți. Da, abia și uneori chiar grosolan. Ei, și un om de talent nu poate fi fără cusur. Gândește-te, ce viață duce acest doctor. Drumuri desfundate, noroaie, geruri, fifornițe, distanțe uriașe, oameni grosolani, sălbatici, peste tot sărăcie, boală. În asemenea împrejurări îi este greu celui care muncește și se luptă zi de zi să se păstreze până la 40 de ani cumpătat și fără cusuri. Sonia, îți doresc din suflet să fii fericită. O meriți. Da, eu nu sunt o ființă noastră. Un personaj episodic. Și în muzică, și în casa soțului meu, și în toate romanele mele de dragoste. Am fost doar un personaj episodic. De fapt, Sonia, dacă mă gândesc bine, sunt foarte, foarte nenorocită. N-am parte de fericire pe lumea asta. Așa e. De ce râzi? Ce fericită sunt. Ce fericită. Aș vrea să cânt la pian. Aș cânta ceva. Cânta? Nu pot să dorm. Aș cânta ceva, da, numai decât. Dar tatăl tău nu doarme și când e bolnav, muzica îl supără. Hai tu, deși întreabă-l. Dacă ne dă voie, cânt. Hai tu, mă duc. De mult n-am mai cântat la pian. Am să cânt și am să plâng. Am să plâng ca o proastă. Am să cânt și am să plâng. Tata nu-ți dă voie să cânți. Herr profesor a binevoit să-și exprime dorința ca să ne adunăm cu toții astăzi în acest salon la ora 1. Vrea să comunice ceva omenirii. Fi avut vreo treabă cu noi. Niciun fel de treabă. Scrie prostii. Bombăne, gelos și nimic mai mult. Unchiule. Bine, te rog, iartă-mă. Uitați-vă la ea. La Helen.
umblă și se leagănă de lenecei. E drăguț, e foarte drăguț. Foarte. Iar dumneata nu ne mai slăbești cu bombăneala. Cum de nu ți s-a urât? Mor de plictiseală. Nu știu ce să fac. Treaba e destulă, numai să vrei. De pildă? Vezi de gospodărie, învață oamenii, îngrijește bolnavii. Nu e destul? Ne-ai vrăjit pe toți, zău, așa. Haide, draga mea, minunata mea făptură, fi deșteaptă. În vinele dumitale curge sânge de rusalcă, fii rusalcă. Dă-ți drumul măcar o dată în viață și îndrăgostește-te cât mai curând de vreun duh al apelor și bâldăpăc, aruncă-te cu capul în bulboană pentru ca Herr Profesor și noi toți să rămânem cu gura căscată. Ah, ce cruzime! Ah, odorul meu, iartă-mă, iartă-mă, uite-ți cer iertare, hai să ne împăcăm. Ai, recunoaște că și un înger și-ar pierde. În semn de pace și înțelegere îți voi aduce chiar acum un buchet de trandafiri. L-am pregătit de azi de dimineață. Trandafiri de toamnă, trandafiri frumoși și triști. Mă duc să-ți aduc. Trandafiri de toamnă, trandafiri frumoși și triști. Uite că am ajuns și în septembrie. Cum o să ne petrecem iarna aici? Unde e doctorul? În odaia unchiului Vania. Scrie nu știu ce. Îmi pare bine că a plecat unchiul Vania. Vreau să-ți vorbesc. Despre ce? Despre ce? Hai, ajunge, liniștește-te. Sonia, nu mai plânge. Nu sunt frumoasă. Ai o minune de păr. Nu, asta nu. Asta nu. Când o femeie nu e frumoasă, îi se spune: ai ochi minunați, ai păr minunat. Da. Îl iubesc de 6 ani pe doctor. Îl iubesc mai mult decât pe mama. În fiecare clipă l-aud, îi simt strângerea mâinii și sunt cu ochii mereu la ușă. Aștept și mi se pare mereu că va intra. Și după cum vezi, caut mereu să-ți vorbesc despre el. Acum vine în fiecare zi aici, dar nu se uită. Nu mă vede. Dacă ai ști ce chinie ăsta, nu mai am nădejde. Nu mai am niciuna. Adeseori mă apropiu de el, încep eu vorba, mă uit în ochii lui. Nu mai am mândrie, nu mai am putere să mă stăpânesc. N-am mai putut răbda și i-am mărturisit ieri unchiului Vania că-l iubesc. Toți servitorii știu că-l iubesc. Toți o știu. Dar el nici nu mă vede. Ce om ciudat e doctorul. Știi ce? Lasă-mă să vorbesc cu el. Cu băgare de seamă. Numai să-i dau să înțeleagă. Sincer vorbind, nu e mai bine să te lămurești odată? Lasă-mă să-i vorbesc. Vorbește-i dacă vrei. Foarte bine. Nu-i greu de aflat dacă te iubește sau nu te iubește. Nu fi neliniștită, drăguța mea. Nu te frământa. Am să-l iau pe departe, ca să nu-mi bage de seamă. Atât să știm, da sau nu. Și dacă e nu, să nu mai calce pe aici. Nu-i așa? Ți-e mai ușor dacă nu-l vezi. Și nu o să mai amâne multă vreme. Uite, o să-l întrebăm chiar acum. Tocmai voia să-mi arate niște planuri. Du-te și spune că vreau să-l văd. Ai să-mi spui tot adevărul? Da, sigur. Mi se pare că adevărul, oricare ar fi el, nu e mai cumplit ca nesiguranță. Ai încredere în mine, dragule. Da. Să-i spun că vrei să-i vezi planurile. E mai bine să nu te lămurești. Tot îți mai rămâne speranță. Ce-ai spus? Nimic, mă duc să-l
nimic mai rău decât să cunoști taina cuiva și să nu-l poți ajuta. El nu o iubește. E limpede. Da. Dar de ce să nu se însoare cu ea? Nu e frumoasă, da? Pentru un medic de plasă și la vârsta lui ar fi o soție minunată. E deșteaptă, e bună, e curată la suflet. Nu e asta, nu. Nu înțeleg pe biata copilă. În plictiseala asta ucigătoare de aici, unde în loc de oameni rătăcesc în jurul tău doar niște umbre cenușii, când nu auzi decât lucruri triviale, când toți nu știu decât să mănânce, să bea, să doarmă. Vine uneori el, doctorul, el care nu seamănă cu ceilalți, frumos, inteligent, seducător, așa cum răsare strălucind luna în mijlocul întunericului, să te lași prinsă de farmecul unui om ca el, să uiți de toate. Da, mi se pare că și pe mine m-a prins puțin. Da, fără el mă plictisesc. Și când mă gândesc la el, mă trezesc zâmbind. Vana spune că în vinele mele curge sângele unei rusalce. Dă-ți drumul măcar odată în viață. Știu eu, poate că așa ar trebui. Dar eu să n-am curaj și sunt timidă. M-ar chinui conștiința. Vine aici în fiecare zi. Am ghicit de ce vine și mă simt vinovată. Sunt gata să cad în genunchi în fața Soniei. Îi cer iertare și să plâng. Bună ziua! Doriți să vedeți picturile mele? Ieri mi-ai făcălit că mi-arăți lucrările dumitale. Ai vreme acum? Mai e vorbă. Unde l-ați născut? La Petersburg. Și unde v-ați făcut studiile? La conservator. Atunci nu o să vă intereseze. De ce? Da, e drept, nu cunosc viața de la țară, dar am citit mult. Da. Aici în casă am eu masa mea de lucru, în camera lui Vania. Da. Când sunt istovit și îndobitocit de oboseală, las lucrurile balte și dau fuga până aici. Să mai trec un ceas, două de urât cu fleacurile astea. Da. Aici e cald, e liniște și cântă și greierul. Dar plăcerea asta nu mi-o îngădui prea des, o dată pe lună. Așa. Acum, uite-te, Colea. Da. E tabloul județului nostru. Da? Da, cum era acum 50 de ani. Verdele închis și cel deschis arată pădurile. Jumătate din toată suprafața era pe atunci acoperită de păduri. Pădurile nu mai ocupă acum decât 1/3 din întreaga suprafață. Nu mai sunt capre. Cerbi însă se mai găsesc. Ai să spui că este aici o influență a civilizației, că e normal ca viața veche să facă loc unei vieți noi. Da. Aș înțelege dacă în locul acestor păduri distruse s-ar întinde șosele, căi ferate, dacă s-ar face uzine, fabrici, școli, dacă poporul ar fi mai sănătos, mai bogat, mai deștept. Dar nici vorba de așa ceva. Ne găsim în fața unei degenerări, datorită unei crunte lupte pentru existență. Se distruge totul, fără să gândească la ziua de mâine. Aproape totul s-a distrus. În schimb, nu s-a creat încă nimic. Nimic. Văd pe fața dumitale că toate astea nu te interesează deloc. Înțeleg atât de puțin din toate astea. Nu e nimic de înțeles aici. Adevărul e că nu interesează. Nu, la drept vorbind, gândurile îmi sunt în altă parte. Iartă-mă, dar trebuie să te supun unui mic interogatoriu. Sunt tulburată și nu știu de unde să încep.
Un interogatoriu? Da, dar destul de nevinovat. E vorba de o ființă tânără. Uite, să vorbim ca doi oameni cinstiți, ca doi prieteni, fără înconjur. Să vorbim și să uităm apoi despre ce am vorbit. Primești? Da. E vorba de fiica mea vitrigă, de Sonia. Îți place? Da, o stimez. Dar ca femeie, îți place? Nu. Încă 2-3 cuvinte și mi-s prăvit. N-ai băgat de seamă nimic? Nu, nimic. Nu iubești. Ți se citește în ochi. Da, ea suferă, înțelege. Și nu mai veni pe aici. Vremea mea a trecut. Nici n-am timp să mă gândesc la așa ceva. Ce convorbire neplăcută. Sunt așa de tulburat. Parcă aș fi dus în spate cine știe ce povară. Să uităm asta, ca și cum nici n-am fi vorbit și pleacă. Ești un om deștept și ai să înțelegi. Dacă mi-ai fi vorbit cu o lună, 2 mai înainte, cine știe, poate m-aș fi gândit. Dar acum... Da, dacă suferi atunci, fără îndoială că... Da. Numai că nu înțeleg un lucru. De ce ai avut nevoie de interogatoriul ăsta? Ești vicleană, Elena Andreevna. Ce vrei să spui? Ce vicleană ești. Hai să presupunem că Sonia suferă. Se prea poate. Dar la ce bun interogatoriul la care m-ai supus? Știi foarte bine de ce vin aici în fiecare zi. Știi și pentru ce. Știi și pentru cine. Fiară mică și iubită, nu te uita așa la mine. Sunt și eu o vulpe bătrână. Fiară, nu înțeleg. Ești un dihor frumos cu blană pufoasă. Îți trebuiesc victime. De o lună nu mai fac nimic. Am dat cu piciorul la toate. Te caut cu patimă și asta îți place grozav. Grozav îți place. Uite, mă dau bătut. Și asta o știai și fără interogatoriu de adineauri. Mă supun. Hai, sfâșie-mă, fiară mică. Hai, nebun. Ești sfioasă. Sunt mai bună și mai presus decât mă crezi. Voi pleca. Asta-ți jur. Voi pleca. De azi nu-mi voi mai da pe aici, dar... Unde ne vedem? Spune mai repede unde, poate că intră cineva. Spune mai repede. Ce minunată făptură. O sărutare. Numai una. Vreau să sărut parul parfumat. De ce să juri? Nu-i nevoie. Nu-i nevoie de cuvinte de prisos. Ce frumoasă ești. Ce mâini. Lasă-mă să sărut mâinile. Și cum vezi tu? Pleacă. Tu nu stai să mă ce faci. Spune unde ne vedem mâine. Îți dai seama că e un lucru inevitabil. Noi doi trebuie să ne vedem. Dragoste mea. Elena. Mire de mine, lasă-mă. Vino mâine la ocolul silvic. Pe la 2. Da. Hai să vii. Elena. Grozitor. Vania. Păi-ți mai să plece. Dar nu-i nimic. Absolut nimic. Vremea nu era azi, stimate Vania. Dimineața cerul era înourat, a ploaie, da. Uite că acum e soare. La drept vorbind, frumoasă toamnă avem. Și semănăturile sunt bunicele. Numai un singur lucru. S-au mișorat zilele. Eu am plecat. Vania, dă-ți toată silința. Folosește toată trecerea dumitale ca eu și soțul meu să plecăm chiar azi de aici. Mă auzi? Chiar astăzi, Vania. Bine, Elena. Eu am văzut totul. Ai auzit? Chiar astăzi trebuie să plec de aici. Nu, nici eu, excelență, nu mă simt tocmai bine. De 2 zile bolesc, nu știu, am ceva la cap. Unde sunt ceilalți? Nu-mi place casa asta, parcă e un labirint. 26 de camere imense prin care poți să te rătăcești
și niciodată nu găsești pe nimeni. Chemați pe Maria Vasilina, pe Helena Andreevna. Sunt aici. Dar vă rog pe toți să luați loc. Ce-a spus? Vă rog foarte mult. Trebuie să afli mai târziu. Tremuri. Ești tulburată. Înțeleg. A spus că n-are să mai vină pe aici, nu-i așa? Spune așa e. Așa e, da. Da, draga mea. Cu boala ei aici te mai poți împăca, îți mai trece, dar cu ceea ce nu mă pot împăca de fele, cu rânduiala vieții de la țară. Am impresia că am căzut de pe pământ pe o planetă străină. Dar luați loc, vă rog. Sonia, stai jos. Dacă ia și dumneavoastră loc. Așa. Vă rog, domnilor, fiți numai urechi, cum s-ar zice. Poate că nu aveți nevoie de mine. Eu pot pleca? Nu, tocmai de tine avem chiar mai multă nevoie, Vania, stai jos. Ce să vrei dumneata de la mine? Îmi spui dumneata, dar de ce te super? Dacă am vreo vină față de tine, te rog să mă ierți. Lasă tonul ăsta, intră în subiect. Ce dorești? De ce m-ați chemat? Iată și pe mama. Deci, dragii mei, încep. Așa, ce? V-am adunat să vă cer ajutor și sfat și, cunoscându-vă bunăvoința, nădăjduiesc că le voi avea. După cum știți, sunt un savant, un cărturar și am fost totdeauna străin de viața practică. Sunt bătrân și bolnav. De aceea socot că a venit vremea să pun la punct chestiunile bănești în legătură cu familia mea. Eu nu mai am mult de trăit, așa că nu mă gândesc la mine, dar am o soție tânără și o fată de măritat. Mi-e cu neputință să mai trăiesc la țară. Moșia noastră nu ne aduce în medie mai mult de 2% din valoarea ei totală. Eu propun să o vindem. Dacă banii pe care îi vom lua îi vom plasa în titluri de rentă, vom primi 4 sau chiar 5% și cred că o să mai rămână și un excedent de câteva mii de ruble cu care să ne îngăduim a cumpăra și o mică vilă. Stai puțin, am impresia că auzul mă înșală. Vrei să mai repeți ce ne-ai spus? Vom plasa banii în titluri de rentă, iar cu prisosul care va rămâne, vom cumpăra o vilă. Nu, lasă vila. Ai mai spus încă ceva. Da. Propun să vindem moșia. Asta e. Ai să vinzi moșia. Da. Nici că se poate mai bine. Strașnică idee. Dar la mine, la bătrâna mea mamă și la Sonia, te-ai gândit? Noi unde ne ducem? Dragul meu, le vom chipzui pe toate la vremea lor. Nu, stai puțin. Se vede că până acum n-am avut niciun pic de judecată sănătoasă. Am fost atât de prost să cred că moșia aparține Soniei. Răposatul meu tată o cumpărase de zestre surorii mele. Credeam că proprietatea surorii mele a trecut Soniei. Firește că moșia e a Soniei. Dar cine tăgăduiește? Fără învoirea Soniei nu m-aș putea hotărî la vânzare. Și tocmai pentru că e în interesul Soniei am făcut propunerea asta. Eu nu pricep nimic, absolut nimic. Ori mi-am pierdut eu mințile, ori... Vania, nu-l contrazice pe Alexandru, crede-mă, știe el mai bine decât noi toți ce are de făcut. Vreau să spun. Vă rog, dați-mi un pahar cu apă. Dați-mi apă, așa. Acum puteți spune ce o să vrei. Deci, eu nu înțeleg de ce te frămânți. Nu spun că proiectul meu e ideal. Dacă toată lumea găsește că nu e bun, poftim, eu nu mai sper. Nu, eu, excelență, am pentru știință nu numai evlavie, ci și sentimente de rudenie. Fratele, soției fratelui meu... Lasă, ciupitule, acum vorbim de treburi serioase. Uite pe ciupitul, pe el să-l întreb. Moșia a fost cumpărată de la unchiul lui. Ce să mai întreb? Parcă eu... Moșia asta nu putea fi cumpărată dacă eu nu renunțam la moștenire în favoarea surorii mele pe care am iubit-o din toată inima. Îmi pare rău că am început... Și în prezent moșia nu e grevată de nicio datorie și merge bine. Asta mulțumită numai strădanilor mele. Și acum când am îmbătrânit, dumnealui vrea să mă dea pe ușa afară. Timp de 25 de ani am administrat această moșie muncind ca un rob.
Ți-am trimis regulat banii ca cel mai conștiincios vehil și în acest timp nu te-ai gândit să-mi acorzi nici cea mai mică răsplată. În toți acești ani mi-ai dat o leafă de mizerie de 500 de ruble pe an și nu ți-a trecut niciodată prin cap să mi-o mărești măcar cu o rublă. De unde puteam eu să știu? Eu nu sunt un om cu simț practic și nu mă pricep. Ai fi putut să ți-o mărești singur cât ai fi vrut. Care va să zică de ce n-am furat? De ce nu mi-aruncați toți disprețul în față că n-am fost hoț? Asta ar fi trebuit să fac. Acum n-aș mai fi fost un cerșetor. Vania, frățioare, să nu mai vorbești asta. Eu tremur tot. De ce să strici buna înțelegere? 25 de ani am stat cu mama între 4 ziduri ca niște cârtițe. Toate gândurile și toate sentimentele noastre pentru tine erau. Ziua vorbeam de tine, de lucrările tale, ne mândream cu celebritatea ta, îți rosteam cu evlavie numele, iar nopțile ne le pierdeam cu cititul revistelor și cărților pe care acum le disprețuiesc din adâncul sufletului. Nu se cade să vorbești astfel, Vania, nu se cade, te implor. Nu înțeleg ce vrei. Pentru noi tu erai o ființă de ordin superior și articolele tale le știam din afară. Abia acum mi s-au deschis ochii. Abia acum îmi dau seama că scriind despre artă, habar n-aveai ce înseamnă arta. Toate lucrările tale la care ținem atât de mult nu fac nicio parachioară. Ei, proaspăți foară! Te rog să-l potoliți, altfel am să plec. Vania, îți cer să taci. M-ai auzit? N-am să tac! Așteaptă că n-am sfârșit! Mi-ai distrus viața! Mi-ai distrus viața! N-am trăit! Din cauza ta mi-am distrus! Mi-am mirosit cei mai frumoși ani vieții mele! Ești cel mai mare dușman al meu, Vania! Eu nu mai pot să suport! Nu mai pot, eu plec! Ce vrei de la mine și cu ce drept îmi vorbești pe acest om de nimic ce ești? Dacă moșia e a ta, ia-ți-o, n-am nevoie de... Chiar acum am să plec din iadul ăsta! Nu mai pot îndura! Mi-am prăpădit viața! Nu sunt lipsit de talent, nu sunt prost și am inițiativă! Dacă aș fi dus o existență normală, ar fi ieșit poate din mine un Schopenhauer sau un Dostoevski. Vania. Vorbesc aiurea. Înnebunesc. Mamă, sunt deznădăjduit. Mamă. Ascultă ce spune Alexandru. Mamă, ce să fac, mamă? Nu. Te rog, nu-mi spune nimic. Știu și singur ce trebuie să fac. Hai să mă ții minte. Ce e asta, domnilor, la urma urmei? Luați-l de aici, pe nebunul ăsta. Nu pot să mai trăiesc sub același acoperiș. Alexandru, chiar azi să plecăm de aici. Trebuie să ne pregătim chiar din clipa asta. Tata trebuie să fii îngăduitor. Și eu și unchiul Vania suntem atât de nenorociți. Trebuie să fii îngăduitor. Adu-ți aminte, când erai mai tânăr, unchiul Vania și cu bunica te aduceau noaptea cărți pentru tine. Îți copiau manuscrisele nopți întregi de-a rândul. Eu și cu unchiul Vania munceam fără răgaz. Nu ne înduream să cheltuim niciun ban pentru noi și îți trimiteam totul ție. Ne-am câștigat pâinea din greu. N-am vrut să spun asta. Nu asta, dar trebuie să ne înțelegi, tată. Trebuie să fii îngăduitor, tată. Sandra, trebuie să ai explicație cu el. Te rog din tot sufletul. Bine, o voi avea. Nici nu-l învinuiesc de nimic, nici nu sunt supărat, dar recunoașteți și voi că purtarea lui e cel puțin ciudat. Mă duc la el. Vezi, ia cu bine, liniștește-l, stai, Dacă mi-a drag. Lasă. Nu-i nimic, fetiță. Lasă. Au să sâsâie gânsacii și apoi au să se potolească. Au să sâsâie și apoi o să-i sprăvească. Tremuri de parcă ai fi stat în ger. Lasă, fetița mea orfană. Am să-ți dau un ceai bun de tei sau de zmeură și o să-ți treacă. Hai, nu te mai amărâi, fetița mea. S-au zbârlit gânsacii, rar să fie. Lasă-mă, Helen! Lasă-mă! Uite! Nu l-am nimerit! Iar am dat greș!
Mai repede, mai repede de dacă. Acuși ne cheamă să ne luăm rămas bun. Au și poruncit să tragă caii la scar. Da, n-a mai rămas mult. Da, pleacă la Harkov. Profesorul o să locuiască acolo. Cu atât mai bine. S-au speriat. Nici măcar o oră, a spus Elena Andreevna. Nu mai vreau să rămân aici. Să plecăm, să ne oprim, zice, la Harkov. Acolo vom vedea ce mai fi și pe urmă vom trimite după lucruri. Pleacă fără multe bagaje. Asta înseamnă că soarta nu le-a hărăzit să trăiască aici. O predestinație fatală. E mai bine așa. Ce mai zarvă au făcut aici adineauri. Au tras și cu pistolul. Da, mai mare rușinea. Unde-i Sonia? E în parc. Îl tot caută pe Vania cu doctorul. Se tem ca nu cumva să-și pună capăt zilelor. Dar unde-i pistolul lui? L-am ascuns în pivniță. Păcatele mele. Lasă-mă în pace, lasă-mă. Ciubitule, hai, stergeți-o și voi de aici. Lăsați-mă singur măcar un ceas. M-am și dus, Vania, m-am și dus. Lasă-mă în pace, doctore. Bucuros, de mult trebuia să fiu plecat de aici, dar repet, nu plec până nu-mi dai înapoi ce mi-ai luat. Dar nu ți-am luat nimic. Îți vorbesc serios, nu mă mai întârzia. De mult trebuia să fiu plecat. Nu ți-am luat nimic. Da, ce să-i faci? Am să mai aștept puțin, dar pe urmă, iartă-mă, o să fiu nevoie să fac uz de forță. O să te legăm și o să te căutăm. Ți-o spun foarte serios. Cum vrei. Să se rostească cineva într-atât. Să trag de 2 ori și să nu-l nimeresc. Asta n-am să ne iert niciodată. Dacă ai avut chef de tras, de ce nu ți-ai tras eu un glonț în cap? Ciudat. O tentativă de omor și nici nu mă arestează, nici nu mă dau în judecată. Asta înseamnă că mă socotesc nebun. Bine, sunt nebun. Dar cei care sub haina de profesori își ascund incapacitatea, stupiditatea, lipsa lor de suflet strigătoare la cer, ăștia nu sunt nebuni? Nu sunt nebune nici acelea care se căsătoresc cu niște babaluci și apoi înșală în văzul tuturor? Te-am văzut când o strângeai în brațe. Da, am strâns-o în brațe, ei și? Nebun e pământul care vă rapte pe toți. Ai spus o prostie. E și nu sunt nebun, irresponsabil. Am tot dreptul să spun prostii. Glumă răsuflată. Nu ești nebun, ești doar caragios, o paiață. Tu ești perfect normal. Ce rușine. Dacă știi ce rușine mie. Sentimentul ăsta scuțit al rușinii nu se poate asemăna cu nicio durere. Nu mai pot. Ce să fac? Nimic. Ce să faci? Nimic. Am 47 de ani. Dacă să zicem voi trăi până la 60 de ani, îmi mai rămân încă 13. Prea mult. Cum voi trăi acești 13 ani? Ce o să mă fac? Cu ce să-i umplu? Să încep o viață nouă? Spune-mi, cu ce să încep? De unde să încep? Asta îmi place. Ce aceea viață nouă? În halul în care suntem eu și cu tine nu ne mai rămâne nicio nădejde. Crezi? Sunt sigur. Dă-mi ceva mare de inimă. Hai, sprăvește odată. Cei care vor trăi 100-200 de ani după noi și care ne vor disprețui pentru că ne-am trăit viața atât de searbădă și atât de prostește, vor izbuti poate să găsească mijlocul să fie fericiți. Noi însă... Da, frate. În tot județul acesta erau numai 2 intelectuali, cum se cade. Tu și cu mine. Dar în 10 ani viața asta meschină, viața asta vrednică de dispreț ne-a năcluit. Ne-a otrăvit sângele cu miasmele ei putrede și am ajuns și noi niște făpturi josnice, ca toți ceilalți. Da, dar nu mă mai duce cu vorba. Dă-mi înapoi ce mi-ai luat. Nu ți-am luat nimic. Mi-ai luat din trusă un flacon cu morfină. Ascultă, dacă vrei cu orice preț să o sfârșești cu viața, du-te în pădure și împușcă-te acolo. Dar morfina dă-mi-o, că altfel vor ieși vorbe și bănuiel că ți-am dat-o chiar eu. Crezi că e chiar atât de interesant? Lasă-mă în pace. Sonia, unchiul dumitale mi-a șterpelit din trusă un flacon cu morfină și nu vrea să mi le înapoi. Spune că la urma urmelor ceea ce face nu e un lucru cu cap. Și nici nu mai am timp de pierdut, trebuie să plec. Ai luat morfina, unchiule Vane? El a luat-o, sunt sigur. Dă-i-o înapoi. De ce să ne sperii? Hai, dă-o, unchiule. Poate că nu sunt mai puțin nenorocită decât tine. Și totuși nu disper. Îndur și voi îndura până când viața mi se va curma de la sine. Hai, rabdă și tu. Dă-i flaconul. Dragul meu, scumpul meu, dă-i-le înapoi. Tu ești bun. O să-ți fie milă de noi și ai să-l dai înapoi. Hai, rabdă, unchiule. Rabdă și tu.
Ia-ți-l, Sole. Trebuie să ne apucăm de lucru cât mai curând. Să facem ceva. Să facem ceva, altfel nu mai... Da, o să lucrăm, unchiule. Cum îi vom petrece pe ei noștri, ne și apucăm de lucru. Am rămas cu toate în urmă. Acum pot să-mi vede drum. Vania, ești aici? Da. Suntem gata de plecare. Du-te la Alexandru, vreau să-ți spună ceva. Da. Du-te, unghiule. Da. Haide, tata și cu tine trebuie să vă împăcați. Nu mai încape nicio vorbă. Hai la el, unghiule. Plec. Rămâi cu bine, doctore? Așa de iute? Hămat, cai. Da. Atunci, cu bine. Mi-ai făgăduit că pleci chiar azi de aici, da? Țin minte. Plec numai decât. Te-ai speriat? E chiar atât de îngrozitor. Da. Și dacă n-ai mai pleca, ce zici? Mâine la ocolul Silvic. Nu, m-am hotărât. De aceea te privesc cu atâta curaj, pentru că plecarea noastră e hotărâtă. Un singur lucru te rog. Da? Să ai o părere mai bună despre mine. Aș vrea să mă respecti. Rămâi, te rog. Recunoaște că pe lumea asta n-ai nimic de făcut. N-ai niciun cel în viață, că nimic nu-ți trezește interes și mai curând sau mai târziu, inevitabil, ai să cedezi simțurilor. Și atunci, decât la Harkov sau la Kursk sau în altă parte, e mai bine aici, în mijlocul naturii. Cel puțin e poetic. Toamna e atât de frumoasă. Avem aici ocolul Silvic, conace căzute în ruină în stilul lui Turgenev. Știi că ai has? Uite, sunt supărată pe dumneata și totuși să-mi aduc aminte cu plăcere de dumneata. Ești mai interesant, original. Nu o să ne mai vedem niciodată, de aceea de ce să-ți ascund? Chiar îmi plăceai puțin. Hai să ne strângem mâna. Da. Să ne despărțim tot prieteni, să nu împorți pică. Nu. Bine, pleacă. Ai un suflet bun, pare să. Și totuși în întreaga dumitale făptură e ceva ciudat. Ai venit aici cu bărbatul dumitale și toți cei care munceau, roboteau, creau ceva și au lăsat treburile ca să se ocupe toată vara numai de podagra soțului dumitale și de dumneata. Dumneata și cu el, amândoi, ne-ați molipsit cu trândăvia voastră și m-ați prins și pe mine. O lună întreagă n-am făcut nimic. Dumneata și soțul dumitale aduceți prăpădul pretutindeni. Glumesc, desigur. Și totuși, ce ciudat lucru. Sunt sigur că dacă ați fi rămas, prăpădul ăsta n-ar mai fi avut margini. Și eu aș fi pierit. Dar nici dumitare nu ți-ar fi fost mai bine. Și acum pleacă. Finita la comedie. Ce lucru ciudat. Ne cunoaștem și fără veste nu se știe pentru ce. Nu o să ne mai vedem niciodată. Așa sunt toate pe lumea asta. Cât nu e nimeni aici și n-a intrat unchiul Vania cu un buchet, dă-mi voie să te sărut de despărțire, da? Pe obraz. Așa. Minunat. Minunat. Îți doresc mult noroc. Da. Fie ce-o fi, măcar o dată în viață. Trebuie să plec. Dragul meu drag, trebuie să te sărute. Plecă, iute. Dacă au tras caii la scară, du-te. Mi se pare că vin. Finita. Dragul meu, Vania, jur că am uitat totul.
După cele petrecute în aceste câteva ceasuri, am trecut prin atâtea și am gândit atât de mult încât mi se pare că aș putea să scriu ca învățătură pentru cei ce ne vor urma un întreg tratat despre arta de a trăi. Primesc bucuros scuzele tale și la rândul meu îți cer să mă ierți. Rămâi cu bine. Ai să primești regulat și de acum înainte ce ai primit și până acum. Mama, totul va fi ca pe vremuri. Rămâi cu bine. Alexandru, fotografiază-te cât mai curând și să ne trimiți fotografia. Promit, știi cât de mult te iubesc. Da. La revedere, excelență, și să nu ne uitați. Bine, Sonia. Rămâi cu bine. Sonia, rămas bun. Sonia, rămas bun la toată lumea. La revedere. Îți mulțumesc pentru plăcuta dumitale tovărășie, doctore. Stimez felul dumitale de a gândi, entuziasmul dumitale, avântul dumitale, dar dați-mi voie ca un bătrân ce sunt să adaug la salutul meu de rămas bun și o mică observație. Domnilor, trebuie să lucrăm? Trebuie să lucrăm? Da? Toate cele bune. Cele bune. Helen, cu bine, iartă-mă. Nu o să mai ne vedem niciodată. Cu bine, dragul meu, Vania. Ciupitule, spune să înhame și caii mei. Am înțeles, drăguțule, am înțeles. Vania, de ce nu te duci să-i petreci? Lasă-i să plece. Eu nu pot. E greu. Trebuie să mă ocup cu ceva cât mai repede. Să lucrez. Da. Au plecat. Profesorul trebuie să fie mulțumit. Nu o să mai dea pe aici cât o fi lumea. Au plecat. Au plecat, dacă. Ha, ce liniște. Doar greierile cântă. Mi-e cald. Te simți bine? Nu vine să plec de aici. Au tras caii la scară? Da. Nu mai rămâne așadar decât să-mi iau rămas bun de la voi, prietenii mei, de la masa asta și apoi la drum. De ce te grăbești? Mai stai. Nu se poate, de dacă, nu se poate. Când o să ne mai vedem, doctore? Până la vară nici nu poate fi vorba. Iarna e greu. Se înțelege de la sine că dacă se întâmplă ceva, îmi dați de știre și vin. Așa. Mulțumesc pentru pâine și sare, pentru ospitalitatea voastră, într-un cuvânt pentru toate. Rămâi cu bine, bătrânico. Pleci fără să-ți fi băut ceaiul? Nu beau, măicuță. Poate un păhărel de vodcă. Dacă zici dumneata. Ia. Rămâneți cu bine. A plecat. Sonia, copila mea, ce greu mi este. Dacă ai ști ce greu mi este. Ce să-i faci? Trebuie să trăiești. Vom trăi, unchiule Vania. Vom trăi un șir lung de zile, de seri nesfârșite. Vom îndura cu răbdare încercările pe care ni le va trimite soarta. Ne vom trudi pentru alții și acum și la bătrânețe, fără să cunoaștem odihna. Și când ne va sosi ceasul, vom muri supuși. Vom spune că am suferit, că am plâns, că am fost amărâți. Ne vom bucura și vom privi nenorocirile noastre de acum, zâmbind cu înduioșare.
așteaptă. Mai așteaptă. Ați ascultat Unchiul Vanea de Anton Pavlovici Cehov. Traducerea Moni Gelerter și Radu Teculescu. Adaptarea radiofonică Dan Puican. Distribuția a fost următoarea: Unchiul Vanea George Constantin, Astrov Ștefan Iordache, Elen Valeria Seciu, Serebreacov Mircea Arbulescu, Sonia Mirela Gorea, Dădaca Silvia Dumitrescu Timică, artistă emerită, Maria Vasilievna Teli Barbu, Teleghin Radu Panamarenko, Argatul Candid Stoica. Regia de studio Rodica Leu. Regia muzicală Romeo Chelaru. Regia tehnică inginer Vasile Manta. Regia artistică Dan Puican.